vecilor. Amin. Bucură-te, curată, ceea ce ai născut pe Dumnezeu cu trup spre mântuirea tuturor, că neamul omenesc a aflat mântuire prin tine și noi să aflăm raiul, născătoare de Dumnezeu curată și binecuvântată. Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Rugăm-ne ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, Încă ne rugăm pentru odihna sufletului adormitului, robului lui Dumnezeu, fericitului într-o pomenire pe Otis Patriarhul, Părintele nostru, și pentru ca să-i se ierte lui toată greșeala, cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Ca Domnul Dumnezeu să așeze sufletul lui unde drepții se odihnesc. Mila lui Dumnezeu, împărăția cerurilor și iertarea păcatelor lui, de la Hristos împăratul cel fără de moarte, și Dumnezeului nostru să-i cerem, Domnului să ne rugăm. Doamne, Doamne, Dumnezeul Duhului și a tuturor care ai călcat moartea și pe diavol ai surpas și dălui viață lui tale. Însuți, Doamne, odihnește sufletul adormitului robului Tău, Teoctis, Patriarhul, Părintele nostru, în locul minatelor cu vedeațelor odihnelor unde a fugit toată durerea, întristarea și spinarea. Și orice greșeală să știe prin cuvânt, cu lucru sau cu gândul, ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni, iată-i Lui, Dumnezeu să ierte. Că nu este om care să fie viu, să nu greșească, numai Tu singur ești fără de păcat, dreptatea Ta este dreptate în veac și cuvântul Tău este adevărul. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Tu ești învierea și viața și odihna dormitului robului Tău, fericitul într-o pomenire Teofis, Patriarhul Hristoase, Dumnezeu nostru, și Ție mărire înălțăm, împreună și Părintelui Tău, celui fără de început, și Preasfântului și Bunului și de viață Făcătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Nu este sfânt precum Tu, Doamne, Dumnezeul meu.
ușilor tăi bunule și ne-ai întărit pe noi pe piatra mărturisirii tale. Marea vieții văzând-o înălțându-se de viporul ispitelor, la limanul tău ce vin alergând strică către tine. Scoate din strigăciune viața mea, mult milostive. Cu Sfinții odihnește, Hristoase, sufletul adormitului robului tău, unde nu este durere, nici întristare, nici suspin, ci viață fără de sfârșit. Tu singur ești fără de moarte, Cel ce ai făcut și ai zidit pe om, iar noi, pământenii din pământ, suntem zidiți și în același pământ vom merge. Precum ai poruncit, Cel ce m-ai zidit și mi-ai zis, pământ ești și în pământ vei merge, unde toți pământenii mergem, făcând tânguire de îngropare, cântare, Aliluia. Cu Sfinții odihnește, Hristoase, sufletul adormitului robului tău, unde nu este durere, nici întristare, nici suspin, ci viață fără de sfârșit. Presătoarea lui Dumnezeu și Maica Luminii, pentru cântări cinstindu-o să o Dumnezeu al vedea nu este cu putință oamenilor, spre care nu putează căuta oștile îngerești, iar prin tine s-a arătat oamenilor cuvântul întrupat, pe care slăvindu-l cu oștile cerești, pe tine te fericim. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Stăpân mult îmbrate, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, care ai dat Sfinților Tăi ucenici apostoli, cheile împărăției celor, iar după Sfântă învierea Ta cea de-a treia zi, cu harul Tău ai dăruit puterea de a lega și să lega păcatele oamenilor, ca să fie legate și în cer pe dânși pe pământ sau legați, tot așa să fie deslegate și în cer pe dânși pe pământ sau deslegate. Ceea ce prin spus a Ta iubire de oameni ai vrednicit pe noi smeriți și nevrednici